Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este perioada cadourilor și cel mai popular cadou din această perioadă este Crăciunița sau Steaua Crăciunului. Poinsettia se numește această minunată plantă pe care o iubim pur și simplu. Poinsettia poate avea culori diferite. Eu am o variantă foarte frumoasă, este o poinsettie bicoloră, este atât de frumoasă încât nu-mi pot lua ochii de la ea. Dar mai sunt și alte variante. Este o variantă roșie clasică, galbenă, crem, albă, roz deschis, roz închis și așa mai departe. Așa că avem din ce alege. Din păcate, această floare care a devenit un adevărat simbol al Crăciunului ajunge aruncată la gunoi imediat după trecerea sărbătorilor. Problema este că această minunată plantă are câteva stadii de dezvoltare. Și după sărbători ea intră într-un nou stadiu, care este un stadiu de repaus. Ea începe să-și piardă frunzele și respectiv ea își pierde aspectul său decorativ. Și foarte mulți oameni nu știu cum să o îngrijească în mod corect și de aceea preferă să o arunce. Dar noi nu vom face asta. Noi suntem la Secretele Grădinarului și vom învăța pas cu pas cum trebuie să ne îngrijim Crăciunița în așa fel încât ea să ne bucure în fiecare an. Și ca tufa pe care o vom forma noi să fie din ce în ce mai bogată. Așadar, astăzi vorbim despre îngrijirea Crăciuniței, cum trebuie să o udăm, ce preferințe are această plantă față de lumină, temperatură și sol, ce trebuie să facem cu ea pe parcursul întregului an. Așa că eu v-am pregătit un calendar și veți afla în fiecare lună ce aveți de făcut cu această minunată plantă, ca și în anul viitor și în toți anii următori să obțineți acest aspect atât de frumos și atât de decorativ. Așadar, rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla toate secretele. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Poinsettia sau Steaua Crăciunului este originară din Mexic și acolo ea poate ajunge până la 4 sau chiar 5 metri înălțime. De fapt, este un arbust. Dar noi, neavând condiții prielnice pentru dezvoltarea completă a acestei plante, noi o cultivăm în ghivece. Și atunci ea crește în funcție de cât de bine o îngrijim și dacă îi schimbăm ghiveciul în fiecare an. Da, ghiveciul trebuie schimbat în fiecare an și chiar poate de 2 ori pe an, în funcție de cât de repede îi vor crește rădăcinile. Acest lucru îl putem verifica dacă ne uităm aici. Vedeți, aici sunt găuri de drenaj și dacă din aceste găuri se văd rădăcinile plantei, înseamnă că trebuie să schimbăm ghiveciul. Dacă prin aceste găuri nu se văd rădăcinile, nu este momentul să-i schimbăm ghiveciul. Așadar, dacă vorbim de lumină, temperatură, apă și sol, ce trebuie să știm? Care sunt preferințele acestei plante? Această plantă este iubitoare de căldură și temperaturile sub plus 13 grade sunt foarte periculoase pentru această plantă pentru că ea va pieri pur și simplu. De aceea, dacă avem de făcut cumpărături, mergem să zicem la magazine, la hipermarketuri unde avem nevoie și dorim să cumpărăm o crăciuniță, lăsăm cumpărarea acesteia pe ultima, ea să fie ultima de pe listă. Și imediat după ce o cumpărăm și plecăm acasă, ca în mașina noastră să nu fie frig și ea săracă să nu stea acolo, să nu înghețe. Așadar, iată, acest lucru trebuie să-l știm. Dacă vorbim de temperaturi maxime, temperatura maximă pe care ea o poate suporta este plus 25 de grade. De aceea trebuie să avem mare grijă pe timpul verii să nu o scoatem afară în plin soare dacă temperaturile sunt prea ridicate. Dacă o scoatem afară în timpul verii, trebuie să o poziționăm undeva la semi-umbră, acolo unde soarele nu este puternic și nici temperaturile nu sunt prea înalte. Dacă nu aveți astfel de locuri, atunci mai bine nu o scoateți afară în timpul verii, o țineți în casă în continuare și alegeți un loc la semi-umbră. Și iarăși acolo vom ajunge puțin mai târziu când ajungem la calendarul îngrijirii Crăciuniței și vom vedea ce avem de făcut pe parcursul întregului an. Dacă vorbim de lumină, această plantă este iubitoare de lumină,
dar nu-i plac razele directe ale soarelui, ca acestea să bată direct pe ea. Dar să nu uităm că nici umbra nu-i place, așa că atunci când planta noastră înflorește, așa cum este ea acum, și atunci când ea se dezvoltă, când încep să-i crească frunze noi, nu trebuie să o ținem la întuneric, ci într-un loc foarte, foarte bine iluminat. Dacă vorbim de umiditate, acestei plante îi place umiditatea, ea se udă cam o dată pe săptămână, dar urmărim și substratul. Dacă observăm că acesta se usucă, repetăm udările. Udările trebuie să fie moderate, dar în așa fel încât substratul să rămână umed în permanență și când acesta începe să se usuce, iarăși udăm planta, dar în așa fel încât umiditatea să nu se adune în ghiveci. De aceea, ghiveciul trebuie să fie cu găuri de drenaj și atunci când udăm planta, cel mai bine o punem undeva în cadă, în duș sau în chiuvetă, lăsăm ca apa să se scurgă complet din ghiveci și atunci când ridicăm ghiveciul, vedem că apa nu mai picură, atunci putem să o punem la loc. Dacă vorbim de sol, trebuie să știm că crăciunița preferă soluri drenate. Solul trebuie să fie foarte ușor, foarte bine afânat, bine drenat și cu siguranță aici nu merge să folosim pământ din grădină, de aceea cumpărăm turbă pe care o putem amesteca cu nisip și iarăși dacă vorbim de aciditatea solului, trebuie să știm că crăciunița preferă soluri ușor acide, în jur de 6. Da? Aciditatea, pH-ul solului trebuie să fie în jur de 6. Iată, acestea sunt cerințele acestei minunate plante. Atunci când o aducem în casă, trebuie din start să alegem un loc însorit și sigur că un loc iluminat, așa ca să nu bată soarele direct pe plantă și undeva la căldură, dar cât mai departe de calorifer, pentru că nici acest lucru nu-i place și de asemenea această plantă trebuie să fie cât mai bine ferită de curenți de aer rece. Orice incomoditate provocată de factorii externi va duce la căderea frunzelor. Așa că trebuie să avem grijă. Frunzele vor cădea dacă planta suferă de secetă, frunzele vor cădea dacă pământul este foarte ud în permanență și nu are timp să se usuce și apa nu are timp să se scurgă, frunzele vor cădea dacă planta va fi expusă la o căldură excesivă sau dacă planta va fi expusă la curenți de aer rece. Iată, aceste reguli trebuie să le știm foarte bine ca planta noastră să fie cât mai sănătoasă și cât mai frumoasă. Acum, în această perioadă, după ce am cumpărat-o, nu este nevoie să o fertilizăm cu absolut nimic, pentru că substratul în care ea este acum are deja tot ce îi trebuie pentru această perioadă. Iar apoi vom vedea de când putem să o fertilizăm ca ea să crească încet, încet și să se dezvolte din nou și ca tufa care se va forma să fie cât mai frumoasă. Din păcate, crăciunița, la fel ca și multe alte plante, poate suferi de boli și de atacul dăunătorilor. Una dintre cele mai des întâlnite boli la crăciuniță este putregaiul cenușiu. Acesta se manifestă prin uscarea și căderea frunzelor, iar printre dăunătorii acestea se numără păduchii lănoși, afidele, musculița albă de seră și acarianul roșu comun. Așa că dacă dorim să ne protejăm crăciunița împotriva bolilor și dăunătorilor, dar să ne protejăm și pe noi, pentru că este o plantă de interior, atunci ar trebui să folosim biopreparate. Odată la 14 zile putem să o stropim cu biopreparate pe bază de tricodermă sau Bacillus subtilis împotriva bolilor și cu biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis împotriva dăunătorilor și va fi de ajuns. Și chiar în timpul iernii și mai târziu, atunci când planta va ieși din perioada de repaus, trebuie să o și stropim cu apă simplă, să o pulverizăm ca să-i păstrăm umiditatea de care ea are nevoie, pentru că ea provine dintr-un mediu cu umiditate crescută și acest lucru trebuie să-l știm ca să o ajutăm să rămână cât mai frumoasă și cât mai sănătoasă. Așadar, începem calendarul nostru. Ce facem în ianuarie-martie? În ianuarie-martie udările sunt moderate, trebuie să o udăm
atunci când este nevoie, doar când solul începe să se usuce, nu exagerăm cu apă și atunci ea se va simți foarte bine. În general, în luna martie sau până în luna martie, culorile încep să se pălească și frunzele acestea încep să cadă. Trebuie să ne așteptăm la acest lucru, așa că nu ne speriem, este ceva absolut normal. În luna aprilie trebuie să scădem încet udările, adică cantitatea apei pe care o folosim pentru udare și de asemenea frecvența udărilor și deja începem să o pregătim pentru perioada de repaus, adică trebuie să găsim un loc în care perioada de întuneric să fie de 12 ore și de asemenea temperatura trebuie să scadă până la plus 16 grade. Ce facem în luna mai? În luna mai putem transplanta crăciunița noastră într-un ghiveci mai mare, dar înainte de transplantare trebuie să o tăiem. Lăsăm 4-6 noduri de la bază și restul se taie. Apoi transplantăm crăciunița noastră într-un ghiveci mai mare, o mutăm într-un loc cu foarte multă lumină, udările în această perioadă trebuie să fie abundente și sigur că trebuie să-i urmărim evoluția și să avem grijă de ea ca ea să se simtă cât mai bine. În luna iunie putem să ne scoatem crăciunița undeva afară, într-o zonă umbrită și acolo unde ea să nu fie afectată de soare și continuăm udările, așa cum am făcut-o și în luna mai, udările trebuie să fie abundente în continuare. În luna iulie trebuie să ne urmărim planta și să ne bucurăm pentru că în această perioadă ea își va reveni, începe să se regenereze, apar frunze noi și în această perioadă trebuie să-i rupem vârfurile la 2 cm de la vârf, da? Deci toate vârfurile trebuie eliminate, le rupem pur și simplu cu mâna. Pentru ce efectuăm această procedură? Pentru că dacă îi vom rupe vârfurile, acest lucru va stimula apariția altor crenguțe noi și așa se va forma tufa. Iată despre ce am spus de la bun început, că trebuie să facem ceva ca tufa să fie cât mai bogată. Dacă nu vom rupe vârfurile, atunci ea va crește în continuare în înălțime și ca volum, ea nu va fi foarte bine dezvoltată. În luna august continuăm ruperea vârfurilor, vom observa că planta noastră devine din ce în ce mai bogată și până la sfârșitul lunii august deja trebuie să o introducem din nou în casă, alegem un loc luminos și sigur că nu uităm că ea trebuie udată în continuare, abundent și în această perioadă. Pe parcursul verii și în luna mai, adică în luna mai, iunie, iulie, august și în luna septembrie, trebuie să fertilizăm crăciunițele noastre odată la 2 săptămâni. În septembrie continuăm udările, continuăm aplicarea îngrășămintelor odată la 2 săptămâni și ne asigurăm ca temperatura aerului să nu fie sub plus 18 grade. În octombrie continuăm udarea plantelor abundentă și de asemenea continuăm aplicarea îngrășămintelor, dar de la ora 17 până la ora 8 dimineața a doua zi, planta trebuie să se afle la întuneric complet. Puteți să o puneți într-un dulap, puteți să o puneți undeva într-o cămară. Acolo unde este răcoare, temperatura trebuie să fie de 16 grade. Dacă aveți un astfel de loc, este perfect. Dacă nu aveți un astfel de loc, atunci trebuie să îi puneți o pungă maro peste ea, da? Sau o cutie pur și simplu de carton. Nu puneți cutii de plastic și așa mai departe, pentru că planta trebuie să respire în continuare, dar pur și simplu o acoperiți în așa fel încât punga sau cutie să nu îi atingă frunzele, pentru că acest lucru poate să îi dăuneze. Și apoi dimineața la ora 8 dați jos punga sau cutia și o puneți la loc acolo unde ea stă în mod normal. În noiembrie continuăm același program, programul de udare este același ca și în octombrie și de asemenea programul de fertilizare este același ca și în octombrie. Decembrie, crăciunița noastră deja va începe să se coloreze, bracteile acesteia vor începe să se coloreze și de asemenea bobocei, adică mugurii florali, se vor dezvolta și apoi crăciunița noastră va înflori. În luna decembrie, primele 3 săptămâni o
udăm în continuare din abundență și aplicăm și îngrășăminte, iar spre sfârșitul lunii decembrie, adică atunci când ne apropiem de perioada Crăciunului, oprim fertilizările și udăm moderat, adică scădem cantitatea apei folosită pentru udare și de asemenea frecvența udărilor. Doar verificăm solul ca acesta să nu fie uscat complet și în rest trebuie să o udăm moderat și să avem grijă ca ea să nu fie udată în exces, pentru că mai ales în timpul iernii se pot dezvolta diferite boli care pot fi provocate de exces de apă. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Dacă aceste informații vă sunt de folos, puteți să lăsați un like la acest video, nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Dacă considerați că acest material poate fi folositor și prietenilor dumneavoastră, puteți să le trimiteți acest video și să salvați acest video la favorite ca să puteți reveni la aceste informații de fiecare dată când veți avea nevoie. Ca de obicei vă aștept în comentarii și ca de obicei vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!